Acum cred că am folie din aia de șerpi. Ia, ai pe dracu, stai, vezi că ți-ai și cuvintele invers din gură, nebunule. Ce mă, panorama, ca să ai zice, când ți-e frică de ceva tare, ai folie, ai folie. E fobie, boule, nu folie. Și când dracu, că tu de mic ai fost pe toate animalele, dormeai cu porcul în cotești, te jucai cu șerpii prin iarbă. Acum s-a declanșat la tine fobia de șerpi. Da. Ia dă-mă puțin pe puțin. Da, bă, că doar mă uit la el. Arată-i, Bobiță, cum se unduiește, zici că e adevărat, adevărat. Ia uite. Vai, bagă-l mă la loc, mă! Ia, mă, că-l bag, ia uite-l cum face. Ce ai, mă, nebunule, mă? Gata, uite, l-am băgat. Gata, deci fii atent, pentru treaba asta ești cel mai bun frate din lume, mă, să-ți fac o limonadă? Ia uite, bă, și fă-mi o limonadă. Ca așa, mă. Du-te, că vreau să vorbesc Lasă-l cu Popic. acolo. Da, mă, lasă acolo, du-te. Auzi, mă, Popic? Vreau șerpele ăsta, nu mi-l dai mie? E cum ți-l dau, Bobiță, ție, că e cadou pentru film, nu pot. Lasă-mă, păi, ce fiu, tot știe el că tu ai fost la târg să-i cumperi șarpe de plastic? Păi nu știe, bă, da, am zis că să-i faci și o surpriză frumoasă. Lasă-mă așa, surprizele, păi, și fiul tot știe că-ți dau eu 5 beri pe șarpele ăsta și gata... Păi da, ce ai zis mai înainte, că ce? Că-ți dau 5 beri pe șarpele ăsta, cum ar veni, să rămână al meu. Care șarpe, despre ce vorbești? Așa, mai văzut ce hoț ești, așa te vreau. Deci, asta una și mai dau încă 4 mai. Bine, mă duc acasă, că mă așteaptă nevastă mea să nu mă dea dispărut. Deci asta și cu încă 4, da? Mi-a dus sticla înapoi. Hai, sănătate! Hai, noroc. Du-te! Bă, ce bine că am plecat panorama asta. Prostia de șerpi dușman.